Bună dimineața, dragi oameni buni, și bună să vă fie! Dacă e inima, dragi oameni frumoși, în videoclipul de astăzi e 2 noaptea, ceasul 3 noaptea, 4 noaptea, uite unde sunt băgat. Ce să vă spun, dați like dacă vreți, dacă nu dați, dacă nu vreți, dați dislike. Dați-mi dislike, că sufăr de boala like-ului, de boala dislike-ului, nebun, sufăr de toate alea. Vreau să încep acest videoclip prin a vă spune că în videoclipul ăsta o să vorbim scurs la obiect despre probleme cu vecinii. Am niște vecini, bă, băiete, bă, li s-a urcat democrația rău de tot la cap. Am avut, adică că am avut vreo 50 rânduri. După cum ar trebui să urmăriți canalul secundar Adrian Coc, ați vezi că l-am betegit aici, aveți? E betegit aici viața mea. Ce i-am făcut? Sau să zipească foia după ecran, să țin la lucrurile mele, să țin la ele. Puneți copiii să mă urmărească ca să aibă grijă de lucrurile lor. Hai că... Like de ceruș, de ceruș, hai. Vă ceruiți like, nu? Dacă nu vă cer eu like, dragi oameni buni, scrieți voi în comentarii să dea lumea like. Că uită, ce vreau să vă spun. Deci, dragi oameni buni, problemele mele cu vecinii pe acest canal au mai fost expuse din când în când. Ați mai spus și voi probleme pe rubrica comentarii, nicio problemă în legătură cu asta. Continuăm. Bă, de când locuiesc la adresa la care locuiesc eu, vreau să vă spun că mi s-au schimbat vreo 3-4 rânduri de vecini, nu știu eu, să se plichisesc de viața mea. Nu mă suportă. Cine știe ce fac asta, dar nu-i ține mult să mută oamenii, bă. Și dacă stai să vorbești cu ei, cred că au și o poveste frumoasă în ceea ce reprezintă că se mută, că e viața grea, că e... Dar ce blitz eu, cred că să-mi cumpăr alta asta, bă. Ia uite cum blitz e, cum flingă, uite. Face LED. Ho, bă! Vine poliția! Ia toată marfa! Bă, e bine că merge, dacă face blitz, face LED, face de ce. Prima zi de muncă, săptămâna asta mor. Nimic, bă, nu e de muncă, bă, băiatule, faci că fac spulbere la gură, spar, fac. Mi-e greu să stau acasă, bă, știți cum e să stai acasă? Țai de capul meu! O fi greu și la muncă, dacă îmi pun capul pe peră seara, chiar dacă să rup, măcar știu că am făcut ce trebuie. Pentru copiii mei, pentru părinții mei, pentru alea, știi voi, ale noastre. Bă, viața mea, ce să vezi? Cu vecinii, că vreau să vă zic. Penultima apucătură de problemă pe care am avut-o cu vecinii a fost și suna în felul următor. Eram în România și în România, fiți atenți, mâncai cu bunicul meu la masă, știți ce bunicul meu, nu? Are vloguri aceia, a venit rău pe canal, ța, are o grămadă de view-uri săracul. E rău, are, suferă de, are boală din aia, are... Intră în fibrilație și tremură, săracu. Ce să vă spun? Mâncam cu el la masă, bă, și eram răcit atunci de sărbători. Și am ieșit din bucătărie de acolo unde am mâncat noi și am început să străfig. Să strănut, să străălea, știi? Și la un moment dat, ați văzut pe Instagram ce frumos am ordonat alea, am ordonat. Dacă vrei să cumperi GPS, 20% reducere, pac, frumos, dai click acolo, uite, tehnologie, TrackMate. Dai pac, gri, pac. Da, e ok, ia uite. Ia uite cât de repede calculează. Sai de cap. E fulger, mă, fulger. Fulger, fulger. Adevărul că ăsta e GPS pentru începători, bă. Ăsta e GPS navă pentru începători. Dacă ești începător, îți iei de asta, nu mai ai nicio grijă cu viața ta. Ești profesionist, te treci la nivel de artă, de profesionist. Am și o grijă de el. Mi-e drag de el, îmi vine să mă culc noaptea cu el în pat. Am văzut când ți-a dat de ea noi și vine să culci cu el în pat? Fie capul de aia de... Când ziua pechea de aș noi, face... Indifibrat, intinele. Și că m-a făcut cu ochi. Bă, și ieși strănutând colo pe afară, bă, viața mea. Și ce crezi, bă? O vecină începe să mă blesteme pe gard, bă. Începe vecina să mă blesteme, bă, băiatul. Mă blestema cu tact, așa, cu... Și zic, bă, tanti, ce e, bă, tanti? E, te cum calculăm în caia, nu mă lasă, bă. Restil now, no, adun manual entry. Ai dormit de atunci până acum? Da, până acum. Dar până la ora 3:22 de minute le lăbăi pe cei și apii în companie. M-am pus să semnez acte. M-am pus să mă întrebară, vrei să-ți bagi în cur? Eu zic, nu, în cur nu umblu. Treaba voastră, faceți ce vreți cu mine, dar în cur nu mă puneți în cur, că în cur vă spun viața mea. În cur nu umblu și gata, la revedere! Până în cur nu umblu să mă bată mama cine umbla, zău, amin, amin.
Bă, și mă blestem, mă, mama, e rău de tot, bă, și zic, bă, mama, e, deci așa faceți când mă vedeți. Așa faceți când mă vedeți, rărutați, ho, că mai o țâră eu vorba aia, dar nu pot să mă, că mă, mă ține bunul simț, mă ține alea, știi? Eu, în gândul meu, zic, ho, că mai o țâră și tragi mâinile pe piept și te gândiști că te strănut eu când te văd, ho, că mai o țâră și tragi pământ pe tine, vorba aia de frig, și nu mai poți. Bă, ați observat că oamenii se înrăiesc, mă, pe măsură ce înaintează în vârstă? Numai mie mi se pare oare? Nu te mai suportă, bă. Nu mai suportă mult, cred că nu mai este mult la televăritură. UA80BP UA80BP. Bă, ce repede, ia uite ce repede, ia, mă. W, a, scrisei bine, mă. UA80BP. Să fiu atent dimineața cu mine, bă, băiete, bă, că... Bă, aici trebuie să schimb, bă, că am vorbit cu tovarășul meu, Dănuț. Fii atent, bă. Eu nu știam să mă bată mama, cine știa astăzi. Vezi aici, poți să schimbi? Change. Nu știam că remorca asta are 2,50 m. 2,55 m? Cât a zis el care, mă? 2,60 m? 2,55 m? 2,55 m. Stai că nu făcui, nu intrai în partea care trebuia să intru. Aici, mă? Aici. Aici. 2,55. Așa trebuie să pun eu. 2,55. Nu mi-a, bă. 2,55 metri. 2, dă pe 2,60, vezi? Dă pe 2,60, vezi? Hai, las pe 2,60 pe... Ci că remorcile... Eu nu le știu pe toate, vă spun drept. Am remorcă după aia, am 44 de tone, în fine. Lasă pe 2,60. Calculare, 2,60, avem 2,60. Remorcă încă nu-l luai, ți-a schimb după aia. Dacă e, calculează. Calculează repede, bă, uite cum merge, uite. Ia uite, că ai dat go, ia. Pă, băiatule. Și a aflat de la el că 2,60 au remorcile fric și 2,55 au remorcile prelată. Vezi? Și omul anul trecut era începător. Da? Nu le știu, bă, nici eu vă spun. Nu le știu. Nu le știu, că dacă le știam, le știa și voi, vezi de treabă. Vezi de treabă, am avut un comentariu mai alt, ne scria cineva că și eu mă trezesc la două noaptea și nu cer nimănui like. Pă... Bă, da, voi, bă, că vă comparați așa cu mine, voi, cum vă e? Ce vă gândiți? Sunt și eu tot șofer. Hm? Că vă compară. Nu vă gândiți, mă, mii de vloguri filmate ani de zile, că uite, ia uite cum pun patru perechi de ochelari, să stai să răspunzi la întrebări pe Instagram zi de zi și lumea să te întrebe aceleași chestii pe care tu le spui pe fiecare zi. Că de multe ori dau cu sin și ce sfaturi să mă dau, toată viața mea numai sfaturi am dat, ce sfaturi să mă dau. Vă e ușor să vă comparați așa când eu muncesc două zile, filmez și a treia zi, ani de zile am stat și a treia zi am meditat la rând. Ne e ușor așa să ne comparăm unul cu altul? A? Întreb așa, nu ne e rușine mie să-mi fie să ne comparăm unul cu altul? Că dacă eram numai șofer, făceam ca alții. Spălam roțile pe la remorci prin parcări și după aia apucam să mă cert eu cu alții care au făcut și altceva mai inteligent cu viața lor. Înțelegi? Ca idee, nu știu dacă o prinsești, că aici a fost un pic ironic. Îmi cer scuze eu, tot eu cum îmi cer scuze, tot eu sunt modest și cu bun simț. Revenim la vecini. Bă, băiete, cu mama aia, da. Aici am mâncarea, mă? Da, mâncarea. Cu mama aia, bă, mă lăsă mama aia în pace, mă, îmi dădu pace, atunci am dădut pace, că îi dădui mai mult eu ei, că m-a blestemat și prin curte când a intrat. Bă, zic, e femeie bătrână, mai are un pic și trage pământ pe ea. Ăștia mei bătrâni când ajung într-o perioadă nu mai suportă nimic, nu mai vede, nu mai albă, vede, nu mai negru, cine știe. Nu am ajuns să fiu un stadiu din alea, am zi. M-am ferit așa și de obicei sunt pozitiv și sunt sensibil, să știți de la mine că sunt sensibil. Acum am dat seama că sunt o persoană care rezolvă chestii. Nu accept să mă rănești în timp, nu accept să stai lângă mine, nu accept o problemă care persistă. Eu trebuie să o rezolv. Dacă nu o rezolv, mă macină, mă albește, știi?
Acum asta, sunt sensibil, vă spun drept, cât sunt de tare și cât sunt de dur, sunt sensibil că albesc. Nu de altceva, că albesc, dacă l-aș albi, n-aș avea treabă de nimic. Dar mi-a lăsat că albesc să mă bată mama, aia, nu mă lasă trupul, trupul mă cedează, trupul mă ia raza, mă ia. Ei, ce ziceți, dragi oameni buni? Că anul trecut vă povesteam spre vecinii mei de jos, că s-au schimbat 10.000 de rânduri de vecini, de când stau eu aceea în proprietatea asta. 10.000 de rânduri de vecini s-au schimbat, vă spun drept. Și vă povesteam anul trecut cum nu vor să scoată, nu vor, bă, în spate acolo, cum să spun, proprietatea în care locuiesc eu are etaj deasupra și de jos. A fost dintr-o bucată, era scară de aia interioară și urcai sus. Dar au fost multe camere, se închiria greu. Ce s-au gândit oamenii? Desfințăm scara interioară, facem scara pe exterior și le împărțim și facem două chirii separate. Că așa e cel mai bine, așa închiriază cel mai bine. Fiecare familie cu casa ei, gen, știi? Bă, băiatule, așa zis și făcut. S-au schimbat 10 rânduri. Închipuiesc că ăștia, ce făceau? Scoteau gunoi afară pe ușe, erau tomberoanele de lângă ușa lor la un metru, doi, ce doi metri e mult, un metru. Nu luau gunoiul să-l pună în tomberon, îl puneau în dreptul ușii. Bă, până când astă vară, băzăia musca ce era acolo. Bă, băzăia musca ce era acolo, bă, băiatule, bă. Doamne, nu reușeam să... Niște hăia perverși mă ceau și zic, bă, hai mă că-mi vă ajut eu să puneți în tomberon. Lasă că punem noi, că... Ce zici că au făcut, bă? Lângă proprietate era o debara pentru scule. Ei aveau cheia de acolo, eu acum am făcut rostul ulterior eu de cheia aia și nu mai dau la nimeni, ca să bag eu căruciorul lui Vlădun, să ale mele. Când au văzut că nu se mai poate, ce au făcut, bă? N-au scos gunoi afară, l-au luat de acolo, l-au băgat în debara și au încuiat debaraua. Când am deschis alantele să mor acolo înăuntru, bă, să mor acolo altceva, nimic, să mor acolo înăuntru, voi vă dați seama? Lume nenorocită, mă? Lume nenorocită. Ăștia ar trebui chemați în Ucraina. Ăștia ar trebui chemați în Ucraina, bă, băiatule, vă spun drept. De-aia nu mai ploaie Dumnezeu. De-aia nu mai ploaie Dumnezeu. Mă duc să iau o remorcă goală să vedem unde mergem astăzi și ce facem cu viața asta. Ăia sunt vecinii, dragi oameni buni. Ca despre asta este vorba, despre vecini și despre problemele noastre, ale lor, ale cui o fi. Deci în cazul în care v-a plăcut vlogul de astăzi, aveți de cu vecinii că sunt perverși. Și ne auzim pe cei prin curtea școlii. Bai, este un vlog filmat pe 2023. Dacă vreți dați un like, dacă vreți să verificați rubrica playlisturi pentru vloguri filmate în 2023. Dacă scrieți o părere despre acest vlog cam scurt, ce-i drept, dați un follow pe Instagram și pe pagina de Facebook Adrian Cox. Stimă vouă!